Autoidentifico, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne, Amalia, cum o percepi pe Camelia? E într-un dormitor. Stă în pat, cu genunchii, stă în fund așa în pat, cu genunchii ridicați la piept și în față are o pernă mică, pufoasă, albă și ține perna aia așa în brațe și plânge. În fața patului, la vreo jumătate de metru, hai să zic un metru, dar nu e un metru, de patul ei, percep un șifonier cu o ușă foarte mare de oglindă. În spatele ușii percep doi reptilieni care stă și o privesc. E ca și când îi se induce prin oglinda asta starea asta de tristețe continuă. În momentul în care am întrebat-o de ce plânge, îmi spune că nu-i place stadiul în care se află, pentru că, deși are cunoștințe foarte multe, toți oamenii au plecat din jurul ei, toată lumea a plecat, se simte singură, se simte abandonată. Iar chestia asta îmi spune ce folos să știi atâtea dacă n-ai cu cine să împarți aceste cunoștințe, și iar plânge. Cât la sută din toate aceste cunoștințe le folosește pentru ea, de când le-a aflat? Să se uite 68. și să vadă. Să conștientizeze asta. A folosit 68, da, până acum. Și ce o împiedică să le folosească 100%? Ca să fie fericită, mulțumită. Faptul că oamenii nu au același stadiu, mi-arată, de cunoștințe ca și ea, ca să aibă cu cine să discute. Pentru ceilalți, ea de fapt, îmi spune spiritul meu, ea de fapt a suferit un declic vibrațional frecvențial față de ceilalți oameni, astfel încât ea este pe o vibrație oarecum destul de înaltă în comparație cu cei care erau în jurul ei. Iar chestia asta îmi spune spiritul meu că asta e de fapt tristețea ei. Adică ceva de genul, ce folos că ești o miliardară într-o casă cu piscină și înconjurată de diamante și de aur, dacă nu e nimeni pe lângă tine cu care să te bucuri de lucrul ăsta. Este conștientă de importanța atașamentului pe care îl are față de cei din jur și ce se întâmplă în jurul ei și că asta o împiedică să fie mulțumită și fericită? Pentru moment? Nu e conștientă, pentru că îmi spune că a încercat să conștientizeze chestia asta, dar n-a ajuns la nu e nimeni care să-i explice chestia asta și nu e nimeni care să o învețe cum să meargă mai departe singură. Aici cred că este nodul pe care ea trebuie să-l dezlege, să înțeleagă, să conștientizeze că se poate simți foarte bine și poate ajunge la starea de mulțumire și de fericire chiar și singură. Și, de exemplu, dacă poate să vedeți acum care este cauza pentru care nu-și găsește servici de câteva luni. Asta este cauza, tristețea ei și faptul că ceilalți parcă nu o mai văd în raza lor. Înțelegi? Parcă pentru ceilalți oameni ea e dispărută. A devenit, cum să spun, e ca și când, ca să pot să explic, mi-arată o scară, undeva ea e la jumătatea scării și oamenii sunt jos, cei din jurul ei. Iar pe ăștia îi doare gâtul să se tot uite în sus la ea, știi? E ca și când au preferat să o abandoneze, să o lase în pace. Dar nici ei nu i-a convenit să coboare la ei. Cât la sută este în acceptare ea în situația în care se află acum? 5%. Păi cum să își găsească servici? Dacă ea nu se acceptă și nu se vede nivelul la care este și nu apreciază și nu conștientizează valoarea ei, nimeni nu o să o poată vedea, nimeni nu o să o poată ajunge la ea și nimeni nu o să o bage în seamă și nu o să-și găsească servici ca atare. Iată cât este de clar scena pe care ai descris-o tu, Amalia, ca să conștientizeze ea. Motivul acidității din organismul ei care se transferă în fizic. Iată. Plânsul și tristețea asta, melancolia asta, are legătură directă și foarte rapidă cu fizicul. Adică, în mod normal, din energetic, mi-arată spiritul că în unde
vine către fizic, dar nu se vede neapărat imediat în fizic. În timpul nostru poate să dureze și un an jumate, îmi spune spiritul meu, ca din energetic să se transforme în fizic. În schimb, la ea percep canal direct deschis cu fizicul. Adică dacă partea ei subliminală este tristă astăzi, ea mâine în fizic manifestă tristețea. Posibil ca oglinzile pe care le are în față, le are pentru a se putea privi și a se putea vedea în realitate cum este, ca să conștientizeze. Nici de cum să se sperie, să-i fie teamă, ca să poată să atragă acei reptilieni pe care să o supravegheze. Reptilienii nu prea ajung la ea tot timpul. Tocmai de-aia îi percep în spatele oglinzii. Exact. Dar da, au influență, adică în momentul când ea stă și plânge, au influență, emană energie care să o întristeze și mai mult. Știi? Iar faptul că are oglinda asta în față, ei amplifică foarte mult starea, percep. Da. În loc să se vadă în realitatea în care este, ea se sperie de ce vede și pe fondul sperieturii reptilienii o pândesc și așteaptă frecvența asta. Ai înțeles, Camelia, ideea? Da, am înțeles. Bun. Acum, hai să vedem dacă mai are... Cât la sută de energie are ea? Acum, energia sufletului? 98. Bun, deci posibilități ar avea suficiente și să le și folosească. Adică este integrată, doar că ea momentan se axează pe chestia asta, știi? Adică gen matricea, ți-am spus, datorită declicului frecvențial dintre ea și cunoscuții ei, inclusiv angajatorii, toți oamenii, pur și simplu ăsta este adevăratul motiv pentru care ea e în stagnarea asta aici. Ce reprezintă visul ei cu mantia aia aruncată peste ea care o strângea? Și-a pus protecție ca să nu mai simte frigul venit din afară, îmi spune. S-a învelit cu o pătură invizibilă. Și tot i-a și-a scos-o, da? După aia, că a dat tot i-a și-a scos-o, că a conștientizat. Spiritul ei îmi spune că i-a atras atenția prin a strânge-o mantia, pătura respectivă pe mâini, mi-arată. Între umeri și coate și puțin pe spate, mi-arată cum pur și simplu i-a strâns-o puțin pe corp ca să-i atragă atenția. Să o vadă ca să o poată să-și o elimine. Bun, foarte bine, Maria. Hai să vedem dacă mai ai făcut ceva contracte, dacă s-a mai activat vreunul din trecut, dacă mai este, la ce moment se află ea, dacă mai trebuie să elimine ceva. Și chemăm Camelia, orice entitate, cu orice contract, dacă mai este din ceva timp, să vină acum în fața voastră, că număr până la 3. 1, 2, 3, absolut toate, din toate timpurile și spațiile, tot ce mai este. Și te împiedică să vină acum. Nu a venit nimeni. Erau pe punctul de a fugi și reptilienii ăștia din spatele oglinzii, dar spiritul meu le-a interzis să mai stea acolo și să o influențeze în vreun fel. Și a tăiat conexiunile dintre acum, ea da? și reptilienii respectivi și au plecat. Percep că i-a închis oglinda și acum face camera de lucru. Așa, ca să vedem dacă are ceva blocaje, implanturi, programe, se elimină tot ce mai are, tot ce a mai creat sau s-a mai format. Nu-i percep implanturi, nici sigilii. În schimb, îi percep paraziții astrali, larve astrale, în stomac, în ficat, în inimă, în rinichi și pe coloană, dar cum să spun, în smocuri, începând de la ceafă, în smocuri, până jos la rinic și în intestine percep foarte multe. Ce mai percep în timp ce o curăță spiritul meu și spiritul ei, percep foarte multe emoții desprinse, adică cum să spun, e ca și când
dau haină jos după mine, dar o țin pe piept în continuare, știi? Așa sunt nu renunță emoțiile la ea. ele. Aha, nu renunță. Are program de atașament. Da. Vechi, Da, este programul de atașament de care spui tu, îl regăsesc în chakra rădăcină. Ce ține de pământ înseamnă, de material. Cam pe acolo se fac atașamentele, da. Acum percep că încă îi scoate larvele astrale. Să scoată tot. De peste tot, oriunde ar fi ascunse, să le scoată absolut pe toate. Este și cauza problemelor ei de sănătate care o mai deranjează? Cu intestinele, cu coloana? Da. Și aciditatea din gât, percep rușinea de a vorbi, care, la fel, cum să spun, le ține în stomac, la cum îmi arată emoția asta, deci are cuvintele, le macină în stomac, dar nu-i până la esofag îi ajunge și e ca și când le ține puțin acolo, ar vrea să îi se dea posibilitatea să dea replica și le închide înapoi, e rușine să vorbească, e rușine să confrunte, e rușine să exprime. Și are și frica de a deranja și asta percep că i-o scoate, numai firicele din astea îi scoate. Firicele roșii, emoțiile. Și de aici și dezordinea mentală, nu? Gândurile împrăștiate, nu poate să se adune. Ca și când stă cu atenția foarte mult pe gât și pe stomac, adică pe modul de exprimare, nu știe cum să se exprime, ca să poată să atragă oameni lângă ea, ca să poată să atragă, să se facă plăcută și nu mai stă cu atenția nici pe mental, nici pe chakre, nici pe nimic. Atenția ei e aici, în zona esofagului și în zona stomacului, deci în piept, aici, în zona asta. Și pierde din vedere celelalte situații. Acum o curăță și pe spate, văd. Și mai scoate vinovăție. Responsabilitate excesivă, indisponibilitate. Dar cum să spun, în momentul când am dat eu să-i scot indisponibilitatea programul ăsta, cum să spun, deci eu trăgeam de el să-l scot afară din spate, mai exact dintre zona umerilor și a omoplaților, acolo, destul de mare, mi-l trăgea înapoi. Ziceai că e o chestie magnetică care mi-l tot trăgea înapoi, știi? Nu vrea să dea drumul, da. Era ceva de genul, îi place să se facă utilă. Da. Adică mi-a zis ceva de genul, de asta am nevoie. Și spiritul meu a început să-i explice și spune, nu, zice, tu nu trebuie să fii ca un fel de servitoare, tu trebuie să ți se propună, nu trebuie să ai tu programul de indisponibilitate pentru alții. Și la un moment dat și-a întrebat spiritul dacă e bine să-i dea drumul și spiritul a dat din cap și a zis că da, e bine. Grija excesivă. Că se va simți bine despre, după ce îl va scoate. Să-i scoate și grija excesivă ca să... Din gât o scoate. Așa. Hai să vedem ce mai are de scos, ca și programe, ca și emoții, ca și blocaje. Ranchiuna pe propria persoană și pe propriile decizii, o scoate după peste tot. Supărarea, o scoate predominant din zona feței cu tâmplă, cu maxilar, cu tot, inclusiv cu urechi, din gât, din plămân și din intestine. Stresul îl scoate predominant din zona abdomenului, cu renichi cu tot, din coccis și din plămâni. Tensiunea, iar, o scoate din zona inimii, din bilă și din pancreas. Neiubirea, o scoate din pancreas, din inimă și din ficat. Ura, dar cum să spun, când zic ură, văd că e întoarsă către ea. O scoate din ficat, din picioare, de la zona genitală în jos,
și din ceafă. Confuzia o scoate din ceafă, din asta, cum îi spune, partea dreaptă a creierului, cum îi spune? Emisfera dreaptă? Corect, așa. Și din splină. Insuficiența o scoate din ochi, din sânul drept și din numărul drept. Frica să ia lucruri pentru ea. Umeri, mâini, picioare, ochi, inimă. Și mai e unul care, rezistența la schimbare și frica de necunoscut, predominant din stomac. Și mi intrase înapoi, dar le-am prins repede și le-am scos. Predominant din stomac, a scos și din restul corpului, dar mai subțire. Și nu mai... Bun, să mai dea comandă odată de atașament, dacă mai e pe undeva ascunsă din orice zona corpului, și programul de sacrificiu, să scoată tot. Sacrificiul îl scoate nu atât de pregnant, suav, dar el scoate de la baza capului, de deasupra cefei, îi trage așa ca o fâșie până jos la picioare, inclusiv de sub picioare. Și da, cu toți centrii, din toți centrii energetici după spate. Bine, vezi vinovăția dacă a scos-o, că nu mai știu. A scos-o pe asta? Bun. Dar nu-i mai scoate? Nu-i mai scoate. E destul, este foarte bine că a acceptat și atâtea să scoată foarte bine. Îmi spune că acceptă. Ia stai să-i scot eu și nevoia, că mi-a zis accept ca să fie bine și să-mi pot face prieteni. Și mi-am dat seama că are o nevoie de validare. Stai să eu caut și pe asta. Între timp, Camelia... În intestine. Da, și uite ce probleme avea și cu intestinele. Da. Între timp, Camelia, să comunici cu spiritul tău și să-ți declari acum mulțumirea și acceptarea a ta, alături de sufletul și spiritul tău, că tu ești suficientă pentru tine, tu ești mulțumită cu tine însăți, cu toate părțile tale energetice, mentale, să te accepti și să stai cu ele cât mai mult, să-ți dedici mai multă atenție și timp ție, părții ta, corpului tău, să-i lași pe alții, chiar și dacă sunt din familie. Că dacă ești tu bine, după aia, dacă o să vrei și o să înțelegi și o să fie nevoie, o să te ocupi și de ei. Bun, hai să vedem acum linia de potențial de suferință, să o curățăm și să-și propui acum, Camelia, după curățare, tot ce-ți dorești. Este o linie, dar nu scrie nimic pe ea și nu e atât de închisă. E mai, cum se spune, are griola așa puțin, cam ca ceața. Te scoată, curăță, dizolvă, topește. Îți propui acum, Camelia, cu toată puterea și voința ta, că am văzut că atunci când te mobilizezi, faci minuni, cu toată voința ta, scoți, dizolvi toată această negreală, umbre ale trecutului, imprimate acolo, informație energetică, tot ce e acolo și pui acum tot ce-ți dorești tu, un serviciu compatibil, benefic pentru tine, satisfăcător, mulțumitor, cu persoane compatibile ție, bineînțeles sănătatea totală, perfectă, într-un timp în care corpul tău poate și acceptă să se realizeze vindecarea totală a corpului fizic, inclusiv a tuturor celulelor tale. Și tot ce-ți mai dorești, înțelegerea cu soțul, cu copilul, cu toți. În primul rând, dar acceptarea ta, armonia cu tine, ca să poți fi acceptată și armonizată cu cei din jur
Și Amalia, deconectarea de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor, dacă mai are, să-și curețe orice urmă de acolo, orice amprentă, orice energie rămasă acolo, să o curețe și să o aducă în interiorul ei acum. Absolut toată energia care este împrăștiată pe oriunde, de oricând, să vină acum înapoi curată, purificată, să se așeze de unde a plecat. Da. Și a pus pe linia de potențial tot ce trebuia? Da, am perceput că și-a pus, doar că la un moment dat am perceput-o, primul lucru care am văzut că și l-a pus cu foarte mare entuziasm, o chestie din asta de masaj cu niște uleiuri și cu niște pietre. Nu mi-a dat senzația că ar fi cristale, mai degrabă niște pietre din astea încălzite, dar foarte entuziasmată că făcea masaj cu uleiurile respective. Masaj terapeutic, mi-a spus că este. După care am perceput-o că foarte entuziasmată și-a luat ca un fel de halat alb pe ea să se ducă să aibă grijă de niște bolnavi la spital. Să conștientizeze în primul rând că după fiecare masaj este nevoie să se curețe, să-și elimine toate energiile acumulate de acolo, pentru că ea, prin mila ei și grija excesivă, ar putea să uite și să-și rămână reziduri energetice prin mâini și să le preia. Să conștientizeze asta. Da, în energetic se ajută de pietre la lucrul ăsta, pentru că mi-arată foarte multe pietre care le ia și le pune pe pământ la curățat și le tot schimbă. Bun. Adică e ceva de genul, toată energia o transferă în pietrele respective. Și când vine de la bolnavia, la fel, să facă, să-și amintească, să se curețe și să-și adune toată energia rămasă pe oriunde când vine de undeva. Bun. Chemăm persoanele în viață, din prezent, să vedem dacă mai are cordoane cu cineva, copilul, soțul, pe cine mai e în viață, Camelia, nu mai știu, părinții trăiesc? Mama. Bun. Mama? Mama, frații, surorile. Are cordoane, dar nu le percep. Sunt destul de curățate și foarte frecvent tăiate, din ce percep aici. Foarte. Adică n-aș spune. Trebuie să mă uit puțin la soț. E îngrijorat, în primul rând. E îngrijorat, e îndurerat și el are nevoie de atenție. Adică îl percep puțin agitat, dar parcă vrea atenția ei. Caută atenția ei, o caută pe ea. Și faptul că el se gândește la ea, iată că o cam tulbură și pe ea și o îngrijorează și se tot gândește acolo și așa mai departe. Compatibilitatea ei cu el, cât este acum? 33. Bun. Probabilitatea să rămână în Italia? 68. Dar pentru România nu are compatibilitate? Nu-ți dă nimic? Nu-mi dă nimic. Uite, 57 ar fi pentru Spania. Compatibilitatea cu radiestezia? 98. Efectul lucrului ei asupra ei cu radiestezie a avut că avea îndoieli și asupra acestui aspect. 86. Bun. Dar avea blocajele alea acolo, programele alea, asta o împiedica apoi, ce am găsit noi la început. Bun. Da. Cu visul am văzut. Transgeneraționalul. Așa, da, mă uitam pe puncte, da, am terminat punctele. Hai să mergem atunci la transgenerațional, să terminăm și cu, vezi dacă au cordoane. Sunt cordoane, dar, cum să spun, tot îmi vine să zic că e oarecum un capitol încheiat, îmi vine să spun. Bun. În sensul că a conștientizat că ce a putut să rezolve de la ei și pentru ei
a cam rezolvat. Și îmi spune acum că problema ei e actualul, nu trecutul, gen prezentul. Da, foarte bine. Foarte bine. Înseamnă că tot ce a ținut de ea s-a echilibrat. Poate să trimită informații ca să fie ea și mai mulțumită, să trimită și celor prezenți și celor trecuți, să trimită informația că să fie prezenți în interiorul lor, să fie conștienți de sufletul și de spiritul lor, de mintea lor, de conștiința lor, de sursa de unde a plecat, adevărată, pură și conștiința universală cu care să se alinieze ca să devină liberi, puternici, să-și recupereze toate valorile pe care poate le-au pierdut sau rătăcit în noianul de aspecte ale vieții pământești și să le transmită tuturor. Da? A transmis, da, dar între timp am perceput că băiatul rămăsese acolo și zic, de ce n-ai plecat? Și mi-a spus ceva de genul că mama tot se întreabă care sunt problemele mele pe relațional. Zice și în fizic nu-i vorbesc, dar îi transmit prin tine exact așa. La ei am văzut, mi-arată la părinți, la ei am văzut că iubirea nu durează și că iubirea ca să fie ok și în armonie trebuie să fie la distanță. Și zic, da, astea da programe. Și a spus, zice, da, asta am văzut la ei, asta cred eu că e ok. Bun, putem să-i transmitem că este un program pe care l-a preluat de la ei și că nu trebuie neapărat să-l urmeze, să țină cont de el și el poate să le elibereze, să se debaraseze de el, să-l destructureze, să renunțe la el acum pentru totdeauna, pentru că altfel nu-și va găsi liniștea și familia ideală și este un mod de a susține părinții și am spus și ăsta este greșit, un program de un program și ăsta, da. Greșit să iasă din programele astea și să-și aleagă drumul lui personal, să nu mai țină cont de părinți. Transmite-i acum, Camelia, tot ce dorești să transmiți prin Amalia, dacă ai ceva să-i spui cu voce tare, dacă nu îi transmiți mental. Ce îi transmit eu? Să-și vadă de viața lui, că noi ne descurcăm. Bun. Să-și vadă de viața lui. Eu vreau să-l văd pe el fericit. Să nu împrumute de la voi ce nu e bine, ce nu e nu, corect, absolut, da? Nu vreau nimic să iei de la noi. Să fie el însuși. Vrei să tai cordonul cu el sau? Da, îl tai, las liber, să fie liber. Așa, foarte bine. Să decide pentru el. Transmite iubire. Să fie bine lui. Iubire, armonie, îi trimit toată iubirea mea. Da, și că îl eliberezi și te deconectezi, să se deconecteze de tine și de toate programele pe care le-a luat de la taică-su, de la tine, ca să fie liber și fericit, da? Poți să transmiți intens mental că ai putere să o faci. Da. A plecat acum? Foarte bine. Bun. Cu mama ai vreo problemă, cu tatăl la fel? Vrei să le mai transmiți ceva, Camelia? Tatăl a fost la transgenerațional și s-au tăiat cordoanele, i-au plecat. Și nu, mama n-am perceput nimic în neregulă. Puțină, cum să spun, ceva de genul, puțină indiferență, dar îmi vine mai degrabă să spun la ce am perceput eu între ea și mamă, cam tot așa, distanță, răcire prin distanță. Așa e? Da. Așa e. Poți să le transmiți, să știi, Camelia, acum, că ești în stare de relaxare aici alături de Amalia, pentru că ei aud, prin univers aud informațiile de la tine, te recunosc. Da, știi că eu o iubesc și îi vreau tot binele și să stea bine. Și să fie liberă, să fie liniștită. Să fie liberă, liniștită, da. Să nu-și mai creeze tot felul de programe care o împiedică, iată. Spune că atenția pe sufletul și spiritul ei o ajută foarte mult să se păstreze și sănătoasă și liberă. Bun, hai să-ți percepi spiritul acum, Camelia, poate vrei să știi. Spune-i să te atingă pe cos, să se facă simțit și să ne spui dacă îl percepi.
Dacă nu e nicio problemă. Pe mâini, Mhm. parcă mă strânge de mână. Mai ales de stânga simt așa că Păi, mulțumește-i, dacă percep bine. Foarte bine. Mulțumește-i, Camelia, și comunică cu el, spune-i tot ce vrei, că ești foarte mulțumită de rezultatele tale împreună, că dorești să stați uniți, să vă simțiți, să vă percepeți, că mergeți împreună pe același drum, benefic pentru corpul fizic și pentru ei, că vrei să-l simți, să-l percepi, să-ți asculți instinctul, vocea interioară, prin el, prin suflet și tot ce mai dorești tu. Și acum să facem conexiunea cu ele. Spune-ne dacă mai are conexiunea cu Pământul și cu sursa, Maria? Le are. Hai să le amplificăm. Camelia, îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie pură, strălucitoare, care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului și te conectezi acum, Camelia, cu energia pură a Pământului, strălucitoare, care conține toată informația, puterea și hrana care ne ajută și ne susține, și te întorci înapoi în corpul tău. Da? Mulțumești cu recunoștință și te întorci înapoi în corpul tău. Te vizualizezi ca fiind un canal de lumină strălucitoare și simți putere, simți încrederea în tine, simți viața, simți voința ta până în creștetul capului. Și de acolo rogi spiritul tău să accentueze canalul către frecvența sursei și conștiinței universale, pe unde tu ai venit. Să-ți amintești valorile, calitățile, capacitățile tale. Să te întorci înapoi alături de sufletul și spiritul tău și să activezi toate memoriile și puterea inimii. Să accepti și să integrezi energia masculină cu energia feminină. Să integrezi cele trei părți tot mai mult și tot mai bine, suflet, spirit și mintea fizică. Și să vedem, Amalia, dacă mai este nevoie de... Bun, activăm chakrele, le dăm comandă să se reorganizeze, să funcționeze perfect pentru a hrăni toate organele din corp și toate celulele. Emisferele dreapta cu stânga să se echilibreze, să se lumineze, să fie limpezi, clare, coerente, comunice una cu alta. Toate circuitele energetice să-și reia activitatea corectă, normală. Să-și extindă energia în câmpurile ei și să-și stabilizeze, să-și reorganizeze și câmpurile după culoare, mărime, să șteargă orice amprentă a programelor vechi. Acum, pentru totdeauna, toate câmpurile să se curețe, să se lumineze, să strălucească și să devină protecție permanentă a ei. Să extinde energia. Mai este nevoie de ceva în corpul ei ca să fie în regulă sau e ok? Acum îi lucrez, dar îi lucrez cu energia ei. Bun. Oh, deci se poate. Are frecvența corespunzătoare. În ce zonă lucrezi? Poate simte și... La intestine, îi lucrez și la umăr și la piciorul drept. Umărul care? Drept. Foarte bine. Să ne spui, Camelia, dacă percep ceva, ori căldură, ori rece, ori mișcări, ori furnicături, ori pur și simplu o stare de bine. Stare de bine. Foarte bine. Simți liniște? În general, cum te simți? S-a schimbat ceva față de început cum erai?
Nu, am simțit energia, m-am încălzit așa foarte, efectiv am simțit căldură în mâini, în primul rând. Da, simți că te-ai mai adunat așa, te-ai mai liniștit la minte, Eu zic că da. mai ușurat, ai mai cum ești? Da, de ușurat, da, mi-au curs lacrimile în continuu și am oftat. Bun, deci ai simțit eliberarea cât de cât. Da, am simțit-o. Că am oftat de foarte multe ori și lacrimile au curs. Asta înseamnă descărcare, eliberare, Da. Foarte bine. Pe să facă, lucrez acum și la coloană. Foarte bine, rugăm corpul camelului să accepte frecvențele corespunzătoare pentru vindecarea zonelor și a tuturor celulelor care au nevoie de regenerare, de vindecare. Gata. Cum ești, Camelia? Bine. Sunt bine. Hai să curățăm casa în care locuiește ea acum. Știți că eu locuiesc cu o prietenă, de asta spun, curățați locurile Partea mele. ta. Mhm. Da. Mai e ceva Nu de e curățat? Percep că te-ai ocupat destul de des de chestia asta. Da. Curățarea casei. Lucrurilor, da, spațiului tău. Mai e ceva în afară de casă de curățat? În România, da, acolo n-am putut să fac nimic, pentru că acolo am icoane, n-am putut. Unde Dacă el locuiesc nu vrea, eu băieții, nu pot. Da, eu nu pot să arunc nimic de acolo fără permisiunea lor, așa, fără permisiunea lui, că Răzvan n-are. Bun. Da. Robinetul abundenței, să vedem cum funcționează și ce șanse are să... Era blocat din cauza tristeții. Acum percep că ia ca un dop de ceară. Și acum începe fluxul. Ce mai recomandă spiritul? Să-și activeze bucuria interioară și mulțumirea. E foarte important să nu mai coboare în stările astea apatice, îmi spune. De fiecare dată, odată cu tristețea ei, va vedea imediat în stagnarea banilor. Să te gândești la aspectul ăsta ca să poți să-ți ridici frecvența Da. din când, ca să... Bun, cât la sută s-a recuperat energia sufletului și conștientizarea? 100% și conștientizarea e 94%. Metabolizare, câte zile? 4. Bun. Cum ești? Mai ai întrebări? Mai ai nelămurire, Camelia? Nu, vreau să știu la glezna stângă dacă poate să vadă Amalia ceva, eu știu. De ce? Că eu oricum nu, să văd dacă era cam... piciorul cu problemă atunci? Și să vezi Da, cum că oricum arată. vreau să fac o rezonanță și trebuie să mă duc din nou să văd. Vreau să urmăresc până la vindecarea progresul în totală, sens. nu? Pe cum e Da. progresul. A coborât energia și acolo, m-am uitat, dar n-am văzut nicio neregulă. Dar oricum s-a împrospătat pe peste tot. Dar ca să spun că văd o neregulă la glezna sau la osul respectiv, în energetic nu este. Deci arată bine, cu alte cuvinte, da? Foarte bine arată. Pentru că îmi spunea că este o amprentă prima dată când... Deși amprenta mi-ai spus, chiar în Atunci? amândouă sesiunile, da? Dacă mai e vreo amprentă energetică pe care să-i cauzeze sau să-i facă ceva rău în viitor. Nu mai deci văd a dispărut, da? și nici n-am văzut absolut nimic la Încă piciorul de la ăla. început, acum n-ai văzut. Ok, mulțumesc. Ok. Bun, ștergeți din minte, Camelia, dă-i că comandă Amalia să șteargă din minte informația asta, amprenta asta,
Rigiditate i-am scos de la dreptul. Dar, în schimb, nu, la stângul special i-am verificat și mobilitatea și... Nu, n-am văzut nimic în neregulă. Nu, era o curiozitate a mea, pentru că ți-am spus, eu mă simt bine. Deci cum era și cum îs acum, dar era o curiozitate, pentru că tu, când am făcut hipnozele trecute, mi-ai spus că tu vezi numai amprenta. Și eu vreau să văd, după ce ai făcut chirurgia cu lumină, vreau să văd cum Dacă e mai acum. rămas Asta a amprenta fost. și cum se prezintă acum. Da, asta a Bun, fost deci tot, arată nu bine, că... da? Înțeleg. Ok, mulțumită. Bine, Camila. Foarte bine Mulțumesc. arată. Bine. S-a mai lucrat și Mulțumesc. acum? Oricum, Sau aplicat frecvențele corespunzătoare de care mai aveai nevoie acum, deci ești ok. Nu i-am activat frecvențe pentru că nu a Nu, fost ai lucrat nevoie. cu energia ei. Cu energia ei și a Corect. sursei, corect. Bine, Amalia. Gata, Camelia, mai e ceva? nu. Acceptul de publicare, ni-l dai? Da, Mulțumim. Ești bine, da? Te simți mulțumesc și eu. Da, sunt bine, stau foarte bine. bine? Văd No, mi s-a ridicat și Ce? sunt foarte pozitivă. Nu, îmi Ți vine s-a să râd ridicat acum. moralul, zici. Da, îmi vine să râd acum. Simt așa o fericire, o bucurie. Da. Față de cum am intrat plângând, acum mi-au curs lacrimile, am căscat, m-am eliberat, acum am renăscut din nou. Foarte bine. Rămâi așa, păstrează-te Mă simt așa. bine. Ai zis metabolizare de câte zile? Cred că ai zis. 4. Da. Bun, perfect. Mulțumim. Ne oprim Mulțumesc aici. și eu. Vă deconectați de toți și toate.